Slăvit să fie Domnul! O familie de aici în biserică, mai precis fratele Octavian, într-o zi și-a exprimat față de mine dorința de a invita la Sfânta Treime pe fratele Beni Cibu și grupul de la Daia Română. Și mi-a spus, frate Octavian, eu sunt prieten cu ei, am numărul lor de telefon, ți-l pot da, invită-i. Și fratele, eu invitat aici în adunare. Fratele Beni mi-a spus, bine frate Dragoș, merg la Bistrița, că m-ai rugat tu, dar ne întâlnim acolo, vii și tu. Și ca să vină și el, am venit și eu. Încă aici mă declar că sunt un negociator mai slab decât el. Că el m-a sunat a doua oară și mi-a spus, hai facem altceva. Ca să vin joi la Bistrița, vin tu miercuri la Alba. Și eu aseară am fost la Alba Iulie la adunare și o să venim împreună joi la Bistrița. Doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Când a cântat corul, a început să cânte, eu i-am spus la fratele Victoraș, dar asta cântare să mai cântați odată. Și mi-am adus aminte că eram la adunarea din Arbore, era așa o sărbătoare a bisericii. Și era fratele Dragoș Hrițcu, trăiește, are vreo 88 de ani, un om al lui Dumnezeu, și-a venit un băiețel și i-a dat un bilet. Și fratele i-a anunțat o cântare, sora cu tare, o poezie, frățiorul nu știu care cu o cântare. Și în timp ce cânta o soră mai mare în adunare, băiețelul ăla a venit la fratele Dragoș și a început a plânge și a spus, bunicu, că era nepot, asta cântare am vrut să o cânt eu, o cântat tu ești, eu nu știu altă cântare. Și bunicul a spus, lasă că o rezolvăm. Și s-a ridicat fratele Dragoș și a spus, măi, a fost frumoasă cântarea care a cântat-o sora? Da. Și a fost trebuincioasă? Da. Eu cred că trebuie cântată de două ori, ca să o știm bine. Și băiatul s-a înfelinat și gata, a cântat-o două ori. Eu cred că prima cântare a trebuit cântată de două ori, amin? Amin. Și vă mai spun ceva. Ce-o predicat bine, am vrut să predic eu. Dar dacă vă spun aceleași lucruri, îți trebuincioasă, putem să le spunem de două ori? Dumnezeu să ne ajute, amin? Frații mei, n-am știut ce cuvânt aveți dumneavoastră pentru seara asta și ca să fiu un predicator disciplinat a rămas la textul ăsta și am constatat un lucru. În Noul Testament sunt trei liste mari cu daruri ale Duhului Sfânt. Romani capitolul 12, 1 Corinteni capitolul 12 și Efeseni de la capitolul 4 cu versetul 11 în jos. Aici sunt darurile pe care le dă Dumnezeu în biserică. Dar în toate trei pasajele, darurile Duhului Sfânt sunt așezate lângă versete care vorbesc de trupul lui Hristos și mădularele trupului. Roman 12. Vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă și plăcută înaintea lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească, să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea sfântă, plăcută și desăvârșită. Versetul 3. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dintre voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate, potrivit cu măsura de credință care o credințat-o Dumnezeu fiecăruia. Și vine versetul 4, dacă se poate afișa acum, da? Căci după cum într-un trup, primele trei versete sunt condiții care trebuie să le împlinească un om al lui Dumnezeu, versetul 4 și 5 vorbește despre trupul lui Hristos, iar în continuare vorbește de darurile care le dă Duhul Sfânt. Căci după cum într-un trup avem mai multe mădulare și mădularele n-au toate aceea slujbă, tot așa este și cu Hristos. Și în versetul 6, cine are darul prorociei să-l întrebuințeze după măsura lui de credință? Și vine lista cu daruri. În Corinteni 12 vorbește Domnul
de trupul lui Hristos prin Pavel, iar mai jos e aceeași problemă. Și Dumnezeu a rânduit în biserică 28, apostoli, proroci și așa mai departe. În Efeseni 4:11 spune, și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alții păstori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de zidire, pentru creșterea trupului lui Hristos. Și apoi spune, prin ceea ce dă fiecare încheietură până vom ajunge la statura de om mare. Deci uitați-vă dumneavoastră, unde în Noul Testament se vorbește de darurile duhovnicești, acolo se vorbește de trupul lui Hristos și spune că fiecare credincios este mădular în trupul lui Hristos. Când vorbim despre botez, avem versetul 13 cu o altă semnificație. Când vorbim de botezul în apă, apar trei elemente distincte. Botezătorul, botezatul și elementul în care îl botezăm, apa. Botezătorul e păstorul, botezatul e candidatul și noi îl botezăm în apă. Când vorbim de botezul cu Duhul Sfânt, botezătorul e Domnul Iisus. El vă va boteza cu Duh Sfânt. Botezatul e cel care stăruiește, Doamne, botează-mă. Iar elementul în care este botezat îi Duhul. Este Domnul Iisus, ne botează în Duhul Sfânt. În versetul 13 din 1 Corinteni 12 spune Pavel un pic altfel. Noi toți în adevăr am fost botezați de același Duh. Aici botezătorul îi Duhul. Nu-i mai Domnul Iisus. Botezătorul care botează îi Duhul Sfânt. Noi am fost botezați de același Duh ca să alcătuim un singur trup. Botezătorul-i Duhul Sfânt, botezatul-i persoana care o veni la pocăință, iar elementul în care ne-a botezat îi trupul lui Hristos. Aici are loc includerea fiecărui frate și a fiecărei surori în trupul lui Hristos și versetul ăsta ne face mădulare unii altora. Doamne ajută-ne la asta, amin? Aș vrea în seara asta, dacă tot ați avut subiectul ăsta, să vă pun o problemă în mod serios. Biblia spune că biserica e trupul lui Hristos și că noi suntem mădulare unii altora. Că trupul este unul, dar mădularele sunt multe. Iar în versetul 18 spune un lucru pe care îl face Duhul Sfânt. Și spune Biblia așa, și El, acum dar Dumnezeu, prin Duhul, a pus în mădularele în trup pe fiecare așa cum a voit El. Prima întrebare care o am pentru dumneavoastră, pocăiți mai recent sau mai de demult. Care este locul tău în trupul lui Hristos? Cunoști care ți-i chemarea? Pentru Corinteni 12 vorbește de lucrări, slujbe și daruri. Care-i chemarea ta când te-a chemat Dumnezeu la pocăință? Când Dumnezeu te-a inclus în Biserica Sfânta Treime, te-a pus într-o pătrățică, te-a pus într-un loc și ți-a dat ceva de făcut. Tu ești un mădular, eu sunt un mădular. Ce ai tu de făcut? Vis-a-vis de slujba noastră, noi trebuie să ne cunoaștem fiecare locul, da? Să mulțumim Domnul, să o acceptăm și să lucrăm în ceea ce Dumnezeu ne-a așezat. Pentru că în biserica lui Dumnezeu, în trupul lui Hristos, unii sunt mădulare, mai proeminente, mai reliefate, așa cum spunea fratele Beni. Altele se văd mai bine, altele nu se văd. Dar îți de neapărată trebuință. Unul e un mădular mai important, altul este o încheietură, spune Apostolul Pavel, Efeseni 4, acolo, prin ceea ce dă fiecare încheietură, își primește trupul creșterea, da? Altul este o celulă care face ceva. Nu sunt în trup celulii moarte. Ăla-i cancer. Celulele moarte, trupul îi elimine, trebuie scoasă afară. În adunarea Domnului,
Nu sunt consumator de har și oxigen. Nu. Nu ne-a chemat Domnul să stăm pe banca adunării după ce am primit botezul și să nu facem nimic. Ca trupul să fie funcțional, că s-a vorbit dincolo de cosmetizarea noastră a bisericilor, trupul trebuie să funcționeze. Trupul trebuie să crească ca să fim, ajungem la statura plinătății lui, la statura de oameni mari, ca să nu mai fim copii plutind încoace și încolo de orice vânt de învățătură, ci credincioși adevărului să creștem în dragoste, da? Biserica trebuie să crească. Fiecare din noi trebuie să crească. Un copil e mic și când crește, toate mădularele în el se dezvoltă. Care e partea ta de lucrare în adunare din Bistrița? Care e chemarea pe care o ai tu? Primul lucru pe care îl face Duhul Sfânt, El ne delimitează perimetrul, El ne dă slujba, locul și chemarea. Nu o dau oamenii. V-am povestit că la noi au fost niște lucrări cu ceva ani în urmă, când din rândul tinerilor Dumnezeu va scoate proroci și tineri cu darul lui Duhul Sfânt. Eu mă uitam la copiii mei, am copii foarte buni, foarte pocăiți și foarte cuminți. Învață bine la școală, că doresc ai mei, nu? Și m-am rugat Domnului și am spus, Doamne, eu cred că dacă vrei să faci o prorociță la noi în adunare, pe fața mea ai putea să o faci. Eram într-o seară la stăruință și printr-o tânără de pe la Dumbrăveni, o fetișoară, așa, o spus, iată că în seara asta cobor cu darurile mele și tinerii voștri vor proroci. Și o spus, Doamne, dă-i și la fața mea. Și de lângă fata mea, o ridicat mâinile în sus o altă fată, era prin clasa 10-a și a început să prorocească. Și prorocește și în ziua de azi. Domnul da multe daruri la noi în adunare, mai ales în rândul tinerilor. Dar nu o dat la fata mea. Și a zis, mă, dai fată de păstor? Dar nu punem noi slujbile în adunare. Trebuie să înțelegem asta. Nu. În adunare, locul meu, locul lui, îl pune Dumnezeu. El a pus cum a vrut. Și iertați-mă, fata aceea nu era mai bună ca a mea. Dar dacă așa o hotărâ Dumnezeu, e ca Domnul să mă consoleze într-un fel, nu de mult vine al treilea copil al meu, veneam de la moară cu munca, cu sace, și el se uită la mine și spune, tata, Domnul mi-a dat darul de prorocie. A spus, Doamne, mulțumesc. Eu așa sunt de gelos pentru fetele de aici, din Bistrița, pentru băieții de aici, să ridice Dumnezeu un popor tânăr, o armată tânără, să ne umple cu Duhul Sfânt, amin? Când vorbim de trupul lui Hristos, vorbim de botezul pe care ne-l face Duhul Sfânt. Aici ne include pe toți în adunare. Și fiecare își are un loc pe care îl dă Dumnezeu. Am văzut oameni din ăștia împinși de la spate și n-au randament. Am văzut. Am văzut oameni, așa îmi imaginam când Dagon a căzut cu fața la pământ, filistenii l-au ridicat iarăși și l-au pus în chiv, în fața chivotului. Și mă gândesc că l-a ancorat cu funii, l-a priponit să nu mai cadă. Și iar au căzut. E câte unul sprijinit, ancorat, e băietul lui Dragoș Croitor. Am un băiet care o predică. Și acum am spus, tata, mă fac de rușine, am încercat, nu pot. Așa mi-e de ciudă pe el, nu poate, dacă nu poate, ce vreți. Am încercat. Nu dăm noi locuri în adunare. Nu dăm noi slujbele, nu dăm noi darurile. Dumnezeu le dă prin Duhul Sfânt. Amin? Asta am învățat eu când o coborât Duhul Sfânt în adunare. Și apoi mai spune Biblia aici, să atent și la aceasta. Spune așa că Duhul Sfânt mai face un lucru. Am mai predicat eu de aici, l-am rugat pe Domnul să-mi aduc aminte ceva din text, că n-am știut nimic de textul ăsta. Duhul Sfânt elimină complexul de inferioritate și de superioritate. Bine, Biblia spune așa, dacă piciorul ar zice, fiindcă nu sunt mână, nu sunt din trup, nu este pentru asta din trup? Și dacă urechea ar zice, fiindcă nu sunt ochi, nu sunt din trup, nu este pentru aceasta din trup? Spuneți voi, nu-i din trup? Piciorul ar fi vrut să fie mână, dar e numai picior. Urechea ar fi vrut ea să fie mână, dar numai ureche. Piciorul și urechea fac parte din trup?
Fraților, noi trebuie să fim mulțumiți de locul și starea în care ne-a chemat Dumnezeu. Să elimine Duhul Sfânt din noi complexul ăsta de inferioritate. Eu nu-s bun de nimic. Citam din Romani, capitolul 12, parcă versetul 3. Prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia dinspre voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, dar ce să aibă? Simțiri cumpătate, potrivit cum... Ce înseamnă simțiri cumpătate? Înseamnă realiste. Adică eu știu ce pot face. Îi spun, frate, pe mine când m-a pus prima dată frate la predică, a venit un frate și mi-a spus, frate, te pregătești ca să te pun la predică. Nu eram căsătorit. Mi-a spus, frate, nu mă pune că eu nu pot predica. Răstit așa la el. Și el mă întreabă, dar de câte ori ai încercat? Zic, n-am încercat niciodată. Păi de unde știi că nu pot? O să că a văzut el că era un om tare pocăit. Dar mă mir că mi-a dat un exemplu din lumea sportivă. O să că sunt halterofile, de ce i-am spunea el. Să răpă, domnule, la o greutate, să o ridice, o încearcă, nu poate. De vreo trei ori încearcă. Dacă o ridică, bine, dacă nu, măi, nu pot. Eu am să te pun să văd dacă poți. Când m-a pus prima dată, nu vă spun ce clipi de coșmar am trăit. Mi-aduc aminte și acum, după 30 ceva de ani, cum am început predica, eram tânăr, apă în liceu, mi-aduc aminte că am vrut să spun ceva și să o înțeles altceva, că după aia ăia au râs de mine. Ce vreau să spui, mă? Dar n-am vrut să spun, așa, o ieșit, zic, n-am. Și de atunci, încet, încet, am acceptat slujba asta, nu știu dacă sunt predicator sau nu, dar Dumnezeu cred că la asta m-a chemat. Frații mei, într-o vreme când eram mai începător, mi s-a ivit ocazia să fiu pus alături de doi mari predicatori. Și când o trebuie să predic între ei, unul înaintea mea și unul în spate, așa am avut impresia că treceam prin cheile bicazului. Ăia mari, mari, acolo, mari, acolo. Am ieșit, am spus, frate, eu nu sunt predicator, nu trebuie să mă puneți. Și după aia m-am gândit eu, dar eu nu fac concurs de predică cu nimeni. Dacă Dumnezeu la unul i-a dat 10 talanți și la unul 5 și la unul i-a dat 1 și dacă mie mi-a dat 1, pe cum se predic eu ca ala care o primit 10? Dar dacă cine a primit un talent trebuie să lucreze cu el? Că dacă nu, îl dă la acela cu 10 și am spus, nu-l mai convine mie acum. Da? Deci dacă Dumnezeu mi-a dat o măsură de credință și m-a așezat într-un loc și mi-a dat un talent sau 2 sau 5 cât mi-a dat, eu sunt obligat să lucrez cu talanții aceștia. Să plece complexul ăsta de inferioritate. Frate Victoraș, nu mă pune că eu nu pot. Nu pot cânta solo, nu pot să mă rog. Un frate îmi spunea, dragul, dacă mă pui să mă rog în adunare, eu plec, eu nu pot să mă rog. Mă, dar ești însurat, ai familie, ai copii, te rugam odată. Nu, nu, eu nu pot. Ei, și l-am pus să rugați așa de frumos. De ce spunem noi că nu putem face? Acum, eu n-am treabă cu dirijorul. Unde e dirijorul? Mie tare îmi plac cântările în cor. Tare îmi plac. De slujba cea mai mult care îmi place în adunare e cântarea în cor. Și eu mă gândesc, oare de aici n-am mai putea nimeni cânta în cor? Mă întreb așa, nu fac eu acum chemări la cor. Dar din adunarea, din numărul ăsta mare de surori, măi, să nu încap aici, frate și surorile, nu puteți cânta? Puteți? Domnul să le dea pocăință. Amin? Deci Dumnezeu ne-a chemat pe fiecare, trebuie să ne cunoaștem chemarea, măsura de putere și să eliminăm complexul ăsta de inferioritate. Și mai face Duhul Sfânt ceva. Elimină și complexul ăla de superioritate, că spune Biblia așa, ochiul nu poate zice mâine, n-am trebuință de tine, nici capul nu zice picioarele, n-am trebuință de voi. Am întâlnit și din ăștia. N-am nevoie de tine. Spunea fratele Beni că mă uit peste adunare și toți sunteți scumpi. Fiecare din voi îi plătit cu sângele Domnului. Pentru fiecare din voi a murit Hristos în Golgota. Când m-a pus pe mine prezbiter în adunare, au fost multe predici. V-am povestit asta și a venit un frate, a spus, Dragoș, tratează fiecare om ca pe un lucru scump înaintea lui Dumnezeu.
Nu ești proprietatea ta, e proprietatea lui Dumnezeu. Pentru cea mai slabă soră, pentru cel mai slab frate, Hristos a murit în Golgota. Ți-i-o dat ca să le slujești și într-o zi te întreabă ce ai făcut cu el. Complexul ăsta de superioritate, aroganța, mândria noastră, asta nu e bună, frate. Într-o adunare unde frații sunt mândri, unde surorile sunt mândre, nu funcționează trupul lui Hristos. Aș dori ca Domnul să le dea smerenie, amin? Dacă vrem să avem un loc de cinste, un loc mare, acceptăm locul pe care ne l-a dat Dumnezeu și ne împlinim slujba cu smerenie. Spunea Domnul Iisus în Matei 18:4 că oricine nu se va smeri ca un copilaș nu va intra, dar oricine se va smeri va fi cel mai mare în împărăția lui Dumnezeu. Da? Deci ca să fii mare în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să te smerești. În Matei 5:19 spunea Domnul că oricine strică una din porunci și învață așa, va fi mic. Dar cine ține toate poruncile și învață așa, va fi chemat mare. Știți care e condiția ca să fiți mari? Nu să fii în comitet. Nu, nu să fii tu păstor, să fii conducător, dirijor, dacă te-a chemat Domnul foarte bine. Condiția ca să fii util adunării și să fii mare și să ai un loc onorant în adunare este ca tu să fii smerit. Dumnezeu să ne ajute, amin? Smerenia este o stare interioară. Matei 11:29. Învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu... Dar smerenia asta interioară transpiră în afară. Smerenia se vede și în afară. Spunea în Împărați, capitolul 21, versetul 29, vorbea Dumnezeu cu Ilie și spunea: ai văzut cum s-a smerit Ahab? Că Ahab s-a smerit. Și în momentul când s-a smerit, smerenia se vede și pe afară. Aș dori ca Domnul să ne ajute să fim smeriți, amin? Dacă aplicăm versetul acesta la mădularele trupului, începe să vorbim de smerenie. Eu am spus că punctul zero, kilometru zero în aplicarea smereniei în Filipeni, capitolul 2, versetul 3. Nu faceți nimic din duc de ceartă, nici din slavă, ci în smerenie fiecare să privească pe altul mai presus. Eu mă uit la fratele Victoria și îl văd mai presus. Și mi-e ușor să mă smeresc. Dacă în eu mă văd cel mai grozav și mai bun în adunare, eu predic cel mai frumos, eu cânt cel mai frumos, eu mă rog mai cel mai cu har, credeți că mi-e ușor să mă smeresc? Nu, nu. Dacă îmi văd că el cântă mai bine, el se roagă mai cu har, el predică mai bine, când îl privesc pe cel de lângă mine mai presus, că el e mădularul lui Hristos, eu sunt un mădular, el e mădular, el, tu ești mădular, eu mă uit la voi ca fiind mai presus de mine. Și atunci e frumos în adunare. Atunci funcționează adunarea. Dumnezeu să ne ajute, amin? Deci încercați să priviți la cel de lângă voi, la sora care stă lângă tine, îi mai presus de tine? Recunoști calități mai bune care le are? Și atunci mădularele rămân împreună. Și Dumnezeu să ne ajute să fim smeriți, amin? În al doilea pas în aplicarea smereniei, am spus că Deuteronom 8:3. Dumnezeu te-a purtat prin locuri pustii, fără apă, te-a hrănit cu pâinea celor mari, ca să înțelegi că omul ți-a smerit sufletul, ca să înțelegi că omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Am numit-o asta eu dependență de Dumnezeu. Dumnezeu i-a smerit pe evrei ca să vadă că ei depind de Dumnezeu. Dacă aplicăm smerenia în adunarea din Sfânta Treime, atunci eu spun: oameni buni, eu depind de voi în lucrare. Că nu se poate păstor fără turmă, nu? Și nu se poate când proroc nu aibă la cine proroci. Și nu se poate predicator fără să n-aibă nevoie de rugăciunea voastră. Știți cât depind eu de voi? Știți când mi-e de dragă cântarea voastră? Am momente când eu am nevoie de cântarea ta. Vin la adunare și cântu.
Am nevoie în anumite momente de un cuvânt de la Domnul. Eu depind de prorocii din adunare. Eu mă smeresc înaintea lor și spun, Doamne, dă-le lucrări curate. Eu am nevoie de frații aceia anonimi, aceia care se ascunși, că nu ne rugăm noi pentru glanda tiroidă, nu? Pentru frații care nu se văd și le spun, rugați-vă pentru mine. Mi-aduc aminte fratele Cornel Brăsan, o an de zile în urmă, trebuia să merg în Dandeal într-o adunare mare, o adunare cu pretențe, cu buni predicatori, și s-a făcut frică. Gândeam, ce am să predic acolo, acolo sunt atâția predicatori. Și vine o soră bătrână din Botoșan, spune, Cornel, ești chemat la o evangelizare în Ardeal? Da. Și te temi? Nu că mă tem, da, am emoție. Mi-a spus Duhul Sfânt că ai o frică în tine. Cornel, du-te, că eu cu surorile astea stau în zi de post și mă rog pentru tine. Și îmi spunea fratele Cornel, când am ieșit la amvon, a venit Duhul Domnului peste mine, știam că acasă în adunare un grup de pătrâni îs în poșă rugăciune și predica mea depindea acum de rugăciunea lor. Oameni buni, în slujirea noastră din adunarea Sfântă a Trăimii, noi avem nevoie unul de altul. Noi depindem unul de altul și asta înseamnă smerenie. Nu pot să spun nimănui dintre voi, eu n-am nevoie de voi. Nu, eu am nevoie de fiecare din voi. Aveți și voi nevoie de mine? Amin. Ne rugăm unul pe altul? Doamne ajută-ne, amin. Când vorbim de smerenie, scrie parcă în Filipeni, capitolul 2, de la versetul 5. Să aveți în voi gândul care era în Hristos Iisus, El măcar că era Fiul lui Dumnezeu, n-a socotit ca un lucru de apucat să facă deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însă și a luat un chip de rob și versetul 8, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă o moarte de... și mai departe, de aceea și Dumnezeu l-a înălțat, ne-a spus de mult, ne oprim, da, din citarea Scripturii. Deci s-a smerit și s-a făcut ascultător. Mădularele, frații, surorile din adunarea Sfânta Treime, trebuie să asculte unul de altul. Altfel nu funcționează trupul. Creierul dă comandă la mână, se ridice în sus, mâna nu vrea. E bolnav, domne. Sistemul nervos e bolnav. Când nu e ascultare, aia nu e smerenie. Mă duc într-o adunare așa mare și erau puțin la rugăciune. Doi aici, trei acolo, două surori acolo, cinci în spate. Și zic, măi, suntem așa de puțin. Vă rog frumos, veniți un pic mai în față. Și nu vine nimeni. Vă zic, vă rog frumos, un pic mai în față, ne rugăm. Eu sunt de la țară, știi, lemnele pus grămadă, ar mai bine. Nimeni nu se ridică. Zic, cum e cu adunarea asta? Când nimeni n-ascultă de nimeni, e frumos la adunare? Funcționează trupul lui Hristos când nu ascultă unul de altul? Nu e frumos. Dar ca să ascultăm unul de altul, trebuie să ne smerim, da? Fratele Victoria și-a spus, vin în coace. Am venit în coace. Du-te acolo, mă duc încolo. Trebuie să ascultăm. Asta e dovadă a smereniei noastre. Dumnezeu să ne ajute să o avem, amin? În Israel nu s-a făcut multă vreme paștere Domnului. Cronici, a doua Cronici, capitolul 30, vine un împărat după voia Domnului, trimite solii în tot Israelul să se suie la Ierusalim la praznic. Versetul 10 din 2 Cronici 30. Au ajuns prin Zabulon, prin Neftale, dar ei râdeau și își băteau joc de ei. Dar vine versetul 11. Totuși, niște oameni din Asher, Manase și Zabulon s-au smerit și au venit la Ierusalim. Părtășia care o căutăm noi îi dovada smerenie. Nu se poate prorocul să nu vii la ceas de rugăciune. Nu se poate joi seara corul să nu cânte în adunare. Nu? Nu se poate predicatorii să nu vină. Pentru că noi suntem mădulare și acolo unde stârvă, acolo se adună vulturi. Acolo unde e Hristos, acolo vin creștinii. Nu se poate ca în trupul lui Hristos un mădular să stea acasă și altul să vină aici. Noi funcționăm împreună și părtășia noastră e o dovadă a smereniei noastre. Și Dumnezeu să ne dea pocăința. Amin? O altă demonstrație a smereniei, unde în Luca 18 se suie doi oameni la templu. Unul
fariseu și se roagă, Doamne, îți mulțumesc că eu postez, că dau, nu-s ca el. Unul era un vameș. Și atâta era de smerit și de umil, o recunoscut păcatul lui și a spus, Doamne, nu sunt vrednic să ridic ochii spre cer, bătea pieptul cu pumne. Domnul s-o cotește neprihănit. Că smeritul știe să-și ceară iertare. Frate, nu se poate să nu ne greșim unii altora în adunare. Nu se poate. Nu numai în slujiri, eu am greșit de multe ori în predică. Voi greșiți în cântare că luați cu un ton mai sus sau mai jos și nu mai iese cântarea. Poți să se strecoare greșeli de redare chiar în darul prorociei, în interpretare. Nu se poate să nu greșim, nu se poate să nu ne greșim ca oameni. Dar dacă ne-am greșit, noi ne smerim și ne cerem iertare. Și atunci iar e frumos la adunare. Frate, am depășit 5 minute, iartă-mă, te rog, și el mai iartă. Da? Pentru că așa funcționează trupul lui Hristos. Nu se poate să faci numai ce vrei tu, să n-asculti de nimeni, părerea ta să ți-o impui cu forța, nu știu, vă spun lucrurile astea, și să ai pretenții ca Ahitofel, tot ce spui tu să se întâmple, nu? Suntem o mulțime de oameni, și eu am spus, m-am căsătorit din dragoste, mare dragoste, de 30 ceva de ani. Și câteodată nevastă mi-a spus, nu-i bine cum spui tu. Și am mai lăsat și după dânsa. N-am dat divorț încă, nici n-am de gând să dau. Nu se poate în funcționarea trupului lui Hristos, ca trupul să fie funcțional, fiecare ține părerea lui și ideea lui și încredințarea lui. Și aveți probleme în adunare. Pentru că nu ne smerim, nu ne recunoaștem greșelile și nu vrem să cerem iertare. Spunea Pavel în Filipeni, capitolul 4, versetul 12, că știu să trăiesc smerit și știu să trăiesc în belșug. Smerenia aici nu e în contrast cu mândria, ci e în contrast cu belșugul. Vine vremea ca și oameni, nu numai în lucrurile materiale, să acceptăm un trai mai sărăcăcios. Dar poate vine o vreme chiar în adunare să intrăm într-o eclipsă. Frață, parcă o uitat de noi. Din ceea ce eram, o venit frață, nu ne-o mai ales, nu m-a mai pus la predică de mai multă vreme, nu m-a mai pus la cântare, sunt într-o sărăcie. Dar Pavel spune, eu știu să trăiesc în sărăcie, știu să trăiesc și în bogăție, știu să fiu smerit, știu și în belșug și Dumnezeu să ne ajute să facem, amin? Vine cuvântul Domnului și spune că vine Duhul Sfânt în trupul lui Hristos. Trupul lui Hristos, mădulare, fiecare cu darul lui, insist în această idee. Și vă întreb încă o dată și nu știu de câte ori să vă întreb, oameni buni, faceți ceva pentru adunarea asta. Faceți ceva. Cine predică să predice, cine cântă să cânte, cine prorocește să prorocească, cine cârmuiește să cârmuiască, cine face milostenii să o facă cu bucurie. Și cine nu e implicat într-o slujire publică, să se ducă acasă, să încuie ușa și să se roage pentru adunare, să se roage pentru slujitor, fii un mijlocitor pentru adunarea asta, fă ceva în adunarea asta, nu fi celulă moartă, nu fi un mădular nefolositor în trupul lui Hristos. Să vă umpli Domnul cu Duhul Sfânt, să lasă Domnul darurile Duhului Sfânt și să mergeți spre funcționarea trupului. Eu odată spuneam într-o adunare, măi frate, dacă te-ți ar veni mari sara, cât vii tu și familia ta, cum ar arăta adunarea noastră? El spune, cred că s-ar încuie. Dar de ce se încuie adunarea? Dacă toți ar cânta la cântarea în comun cât cânti tu, că la o strofă de 2 ore deschizi gura și în restul ai rămas așa, cum ar arăta cântarea dacă ar cânta toți ca tine? Dacă toți ar da la strângeri cât ai dat tu în seara asta? Sau eu, când n-am niciun leu la mine, câți bani în celălalt haină rămas, da? Cum ar arăta bugetul adunării? Deci noi suntem chemați să facem ceva în ce ne-a pus Dumnezeu să facem, amin? Să ne ajute Domnul. Și apoi, în a treilea rând, nu dezvolt ideea, Duhul Sfânt realizează legături afective în trupul lui Hristos. Când e prețuit un mădular, numai zâmbim toți, nici urmă de invidie la noi, la pocăiți. Nu? Eram într-o adunare și am predicat de aici, tocmai fost alegeri de comitet. Și am spus, uitați-vă la cei care noi intrați în comitet, cât îți de bucuroși pentru cei care au intrat. Uitați-vă la dânsă. Uite-te eu, capul în jos, parcă aveau sclerosă.
Dar Biblia spune altceva. Când un mădular e prețuit, tot trupul se bucură. Amin? Când o soră a cântat o cântare, un băiet în adunare, frumos, cu har, eu mă bucur, slăvit să fie Domnul. Când ies un frate, zice, predică frumos, de la Duhul Sfânt, slăvit să fie Domnul. Nu stau încruntat așa. Invite la pocăiți? Dumnezeu să ne dea pocăință. Duhul Sfânt realizează legături afective. Nu vă mai spun, când un mădular sufere, toate suferă. Când unui bolnav, am avut cazuri în adunarea noastră, când am postit zi de zi cu teta adunarea. În zi de vară, 20 de zile ne-am adunat adunare pentru un frate care era electrocutat și sta la Iași în comă 20 de zile. După 20 de zile Dumnezeu l-a vindecat și l-a adus acasă, îngrijitorul casă de adunare. Și am avut multe cazuri, multe, casă arsă, gospodării distruse, oameni în spital, o fetiță de 4 ani operată pe creier acum. Nu vă spun cât, ce bocet a fost în adunare. Nu vă spun ce plâns. Noi și duminică acum, dacă Domnul, avem zi de post dimineață până seara, stăm în adunare, că avem câteva probleme. Când suferă un mădular, toate suferă. Dumnezeu să ne ajute, amin? Închei predica, frață. Eu am venit ca să-l însoțesc pe fratele Beni. Dumnezeu să vă binecuvinteze. O spus cuvântul Evangheliei că frață și surorile de la Sfânta Treime alcătuiesc trupul lui Hristos. Îi nevoie de botezul care ne-l face Duhul și ne include în trupul lui Hristos, apoi ne așează pe fiecare la locul nostru, ne dă simțiri cumpătate, potrivit cu măsura de credință, realizează legături afective și trupul crește până vom ajunge la statura de oameni mari. Amin. Amin.